Vindecat în Hristos. Capitolul 1. Cele două tipuri de cunoaștere. Una dintre descoperirile recente din laboratorul nostru spiritual este aceea că există două tipuri de cunoaștere. Cunoașterea pe care școlile, colegiile și universitățile noastre ne-au dat-o și am primit-o prin cele 5 simțuri. Este corect să spunem că nu există o cunoaștere a chimiei, biologiei, metalurgiei sau mecanicii sau al oricărui alt domeniu de cercetare fără folosirea celor 5 simțuri. Văz, gust, auz, miros și pipăit sau simțul tactil. Trupurile noastre au fost laboratoarele în care munca de cercetare a continuat în mod constant de-a lungul anilor. Cunoașterea aceasta este limitată. Nu poate cunoaște Duhul omului, spiritul uman. Nu poate descoperi cum funcționează mintea în creierul fizic. Nu-L poate găsi pe Dumnezeu, nici să descopere originea materiei, a vieții, a forței sau a creației. Tot ceea ce poate descoperi sunt lucruri care se pot vedea, auzi, gusta, mirosi sau pipăi. O numim cunoașterea prin simțuri sau cunoașterea firească umană. Apoi există un alt tip de cunoaștere care vine prin descoperirea numită Biblie. Acesta este cunoașterea prin descoperire sau cunoașterea duhovnicească. Ne aduce în contact cu Creatorul. Ne explică de ce eul creației, motivul pentru care a fost creat omul, natura și scopul final al omului. Se ocupă cu lucrurile pe care simțurile nu le poate descoperi sau cunoaște fără călăuzirea acestei cunoașteri prin descoperire. Un adevăr nefericit este acela că această cunoaștere prin simțuri a câștigat supremația în biserică. Biserica este o organizație spirituală, un trup spiritual care trebuie condusă prin Duhul și nu prin simțuri. Acum înțelegi de ce cunoașterea firească care nu poate înțelege lucrurile spirituale va nega minunile, va nega răspunsurile la rugăciune, va nega divinitatea lui Isus, ponegrind învierea sa și minunile. Este de așteptat că această cunoaștere va nega miraculosul, pentru că nu-l poate explica sau înțelege. Scopul primordial al cunoașterii prin simțuri este realitatea. Spiritul uman tânjește după ea. Realitatea nu poate fi găsită prin simțuri, este descoperită doar de către Duh. Cunoașterea firească a pregătit și a trimis oameni numiți filozofi, căutători ai realității. Este un adevăr profund, vrednic de luat în seamă de către orice om, că cel care cunoaște cu adevărat pe Iisus Hristos și care a primit viața veșnică nu se mai întoarce niciodată la filozofie. Dacă a fost filozof, renunță la filozofie pentru că a cunoscut realitatea în Hristos. Iisus a spus: eu sunt calea, adevărul și viața. Deci Iisus este răspunsul întregii căutări a filozofiei. Întrebări. 1. Care sunt cele două tipuri de cunoaștere? 2. Ce este cunoașterea prin descoperire? 3. Cum putem cunoaște realitatea? Sfârșit.